Dacă vrei să ai comoara. Dacă vrei să ai comoara tinereții fără apus, copleșită în harul păcii, treci de partea lui Isus. Dacă vrei să porți cununa adevărului nespus, răspândindu-i strălucirea, treci de partea lui Isus. Dacă vrei a neprihanei haină să o îmbraci supus și să-i porți pe veci frumsețea, treci de partea lui Isus. Dacă vrei să te însoțească la venit ca și la dus pânza sfânta înțelepciunii, treci de partea lui Isus. Dacă vrei ca în fericirea dragostei să fii adus și să arzi în focul sacru, treci de partea lui Isus. Și oricâte alte haruri ce le-ai vrea și nu le-ai spus, nesecate și depline, le găsești toate în Isus.